găsit, dragi licurici, și bine ați venit la o nouă oră Licu Online. Ne bucurăm că și astăzi putem să fim împreună și vă invităm să rămâneți alături de noi pentru o oră plină de activități interesante pregătite special pentru voi. Vom începe și astăzi cu un frumos devoțional pregătit de către Ovidiu. Și-am încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa. Vă plac basmele? Și mie îmi plac foarte mult. Îmi place să citesc despre viteji care s-au luat la luptă cu balauri și cu zmei și au învins. Și întotdeauna m-am gândit, oare eu aș avea curajul acesta? Și despre asta vreau să discutăm astăzi. Despre prima literă C din cuvântul licurici, care vine de la curaj. Dar hai să lăsăm basmele la o parte și să căutăm exemple de oameni curajoși în altă carte. Biblia este foarte bogată în exemple de oameni curajoși. Gândiți-vă doar la David, care cu o pietricică mică s-a dus în fața lui Goliat și a reușit să-l doboare. Gândiți-vă la Iosua și Caleb, care s-au dus în Canaan și nu s-au speriat de ce au văzut acolo, cu toate că era plin de soldați și de armate puternice. Gândiți-vă la Samson, care cu mâinile goale a omorât un leu. Dar poate, exemplul care îmi place mie cel mai mult se găsește în cartea lui Daniel. Și este vorba de cei 3 prieteni al lui Daniel. Sunt sigur că știți și voi relatarea. Este vorba despre momentul în care Nebucadnețar i-a chemat pe toți conducătorii Imperiului în Valea Dura și a prezentat acolo un chip mare de aur, o statuie imensă de aur și le-a cerut tuturor să se închine în fața acelei statui. Și în acea mulțime se aflau și cei 3 prieteni al lui Daniel. Și Nebucadnețar le-a spus că cine nu se închină în fața statuii va fi aruncat într-un cuptor de foc și nimeni nu putea să supraviețuiască în acel cuptor de foc. Și când a început muzica să sune, toată lumea s-a plecat până la pământ în fața acelei statui. Toată lumea în afară de cei 3 prieteni ai noștri. Și ei ce au făcut? Au rămas în picioare și au rămas credincioși lui Dumnezeu, neînchinându-se statuii lui Nebucadnețar. Nebucadnețar, mânios, i-a luat pe toți 3 și i-a aruncat în acel cuptor. Și ce s-a întâmplat în acel cuptor cu ei? Alături de ei a mai apărut cineva. Alături de ei a venit și Isus. Sunt 2 lucruri importante despre curaj care vreau să ne învățăm din această povestire. Vreau să ne amintim că curaj nu înseamnă doar să te lupți cu zmei sau cu lei. Curaj înseamnă și să rămâi credincios atunci când toți cei din jurul tău nu sunt. Și de ce putem fi noi curajoși? Ce ne dă nouă curajul? Ei bine, curajul ne este dat tocmai de credința că orice lucru rău ni s-ar întâmpla, Isus ne-a promis în această carte că va fi alături de noi. Așa cum a fost alături de cei 3 prieteni în cuptorul cu foc. Așa că, dragi licurici, vă provoc să fiți curajoși. Mai ales în această perioadă ciudată, interesantă, cu acest virus cu care nu ne-am mai confruntat până acum. Vă invit să fiți curajoși pentru că Isus ne-a promis că va fi alături de noi. Fiți curajoși pentru voi, pentru părinții voștri, pentru frații voștri. După Geneza, Exod și Levitic, urmează să ne oprim astăzi la cea de-a 4-a carte a Bibliei, Numeri. Ghid ne va fi, ca întotdeauna, fratele Narcis. Dragi licurici, bine ne-am reîntâlnit. Suntem în cea de-a 4-a carte a Bibliei, în cartea Numerilor, și până aici am învățat câteva lucruri despre poporul evreu. Îl descoperisem în cartea Exodului ca fiind înrobit în țara Egiptului și Dumnezeu a intervenit în favoarea lor, eliberându-i.
Mai apoi, în cartea Leviticului, i-am întâlnit la muntele Sinai, acolo unde Dumnezeu a intrat într-un legământ frumos cu ei și unde le-a oferit decalogul și le-a dat o mulțime de rânduieli prin care să se păstreze și ei sfinți, pentru că un Dumnezeu sfânt așteaptă să aibă un popor sfințit la rândul său. Acum, cartea Numerilor continuă firul relatării, care se încheagă foarte logic și foarte frumos. De la Sinai, de unde erau, urmează ca ei să plece înspre țara făgăduită, pentru că acolo le promisese Dumnezeu că îi va conduce. Aici, la Sinai, se întâmplă câteva lucruri înainte ca poporul să plece. Se face o numărare a poporului ca să se vadă cine sunt aceia care vor pleca și vor intra în țara făgăduită. Foarte interesant și o lecție deosebită pentru noi este că tabăra lui Israel era foarte bine organizată. Nimic nu era întâmplător. Curățenia trebuia să fie păstrată și ordinea era desăvârșită. Pentru că nu uitați, Dumnezeu este un Dumnezeu al ordinii, al rânduielii, al bunei organizări. Vedem cum în centrul taberei lui Israel era așezat cortul întâlnirii. În jurul acestuia erau preoții și leviții, iar cele 12 seminții ale lui Israel, împărțite câte 3, erau așezate în fiecare dintre cele 4 puncte cardinale. Atunci când se pleca, era iarăși o ordine foarte bine stabilită, seminția lui Iuda fiind în frunte, în fața lor fiind doar leviții care duceau chivotul lui Dumnezeu, chivotul legământului. Sunt câteva episoade foarte interesante aici în Cartea Numerilor, pe care voi copiii trebuie să le știți și cu siguranță că le întregiți. Aici în Cartea Numerilor găsim episodul în care Moise trimite cele 12 iscoade în țara Canaanului. Vă amintiți acest episod? Vă amintiți de strugurile aceia mari pe care i-au adus întorcându-se cu raportul lor? Au venit după zilele pe care le-au petrecut acolo și au spus. Ce au spus? Unii dintre ei, vreo 10, au vorbit despre țara aceea ca fiind foarte bine întărită. Erau cetăți importante acolo, erau oameni foarte bine înarmați și pregătiți în arta războiului și au spus că niciodată nu vom putea să cucerim teritoriile acestea. Pe de altă parte, Iosua și Caleb au spus, dacă Dumnezeu este cu noi, cu siguranță vom putea să cucerim această țară, chiar dacă ea este puternică, așa cum spun colegii noștri. Din nefericire, Israel i-a ascultat pe cei 10 și pentru că s-au răzvătit față de Dumnezeu, în loc să ajungă în țara făgăduită în vreo 2 săptămâni, atât mi se spune că ar fi durat călătoria respectivă, le-a luat 40 de ani, pentru că Dumnezeu a decis ca ei să rătăcească în pustie până când generația necredinței avea să piară. Dragii mei, e o lecție foarte importantă aici, pentru că și noi suntem la un pas de țara făgăduită, pentru că și noi suntem aproape de a intra în Canaanul ceresc. A fi necredincioși lui Dumnezeu este un lucru cât se poate de riscant. Un alt episod pe care voi copiii cred că îl cunoașteți și care este prezentat în Cartea Numerilor este cel care îl prezintă pe Balaam. Balaam a fost chemat și plătit foarte bine de către Balac, conducătorul moabiților, pentru a-l blestema pe Israel. Dumnezeu îi spusese că nu poate să facă tot ce vrea el, dar pentru că iubea banii și pentru că își dorea plata oferită de Balac, Balaam a ales să meargă și să vadă ce se întâmplă. De 3 ori, în 3 locații diferite, a încercat Balaam să blesteme pe Israel, dar n-a putut. De fiecare dată i-a binecuvântat spre stupoarea regelui care îl plătise pentru a aduce blesteme asupra lui Israel. Foarte interesant episodul acesta. Chiar dacă poporul său este cu neajunsuri, este răzvătit, adesea cârtitor, pentru că așa e prezentat în Cartea Numerilor, chiar dacă toate lucrurile acestea ar fi în defavoarea lui, Dumnezeu este credincios legământului, Dumnezeu îi ocrotește de blesteme și Dumnezeu pregătește pentru ei binecuvântări. Acum, la final, aș vrea să-ți dau o provocare. Te rog, gândește-te că ai fi tu una dintre iscoade. Gândește-te că ai fost trimis să cercetezi țara făgăduită. Nu Canaanul. Noi așteptăm o altă țară făgăduită. Te rog, citește din Scriptură, întreabă-i pe părinți sau pe bunici, pe cine poți, cam cum va fi pe noul pământ, cam care sunt lucrurile pe care le vom vedea acolo și din ceea ce ai aflat, formează-ți o imagine și spune-ne și nouă într-o mică filmare pe care să o pui pe Facebook, cam cum vezi tu că va fi țara făgăduită pentru noi. Descrie-ne această țară și fă-ne să ne fie dor de ea, pentru că noi toți suntem la un pas de această țară și copii și părinți vrem să fim acolo prin meritele jertfei Domnului nostru Iisus Hristos. Aceasta este destinația binecuvântată spre care ne conduce Dumnezeu pe toți. Haideți să cântăm împreună imnul taberei Iosif.
zi de zi purtam cu drag haina pestriță, un semn că tatăl mă iubea. Dar s-a produs o răsmeriță, căci visul meu pe toți tulbura. Domnul știe cu mâna bună viața să-ți conducă, poți să crezi. Ți se închină nopți, soare și lună, cu Iisus îndrăznește să visezi. Într-o groapă am fost pus cu gând rău, iar mai apoi ca sclav m-au dat. Dar Domnul își face planul său, din închisoare m-au dus la palat. Domnul știe cu mâna bună viața să-ți conducă, poți să crezi. Ți se închină nopți, soare și lună, cu Iisus îndrăznește să visezi. Astăzi Domnul are un vis și pentru tine, în brațul său tu să te încrezi. Supus trăiește-l, va fi bine, condus de el tu poți să luminezi. Domnul știe cu mâna bună viața să-ți conducă, poți să crezi. Ți se închină nopți, soare și lună, cu Iisus îndrăznește să visezi. Haideți să ne așezăm comod și să-l ascultăm cu mare atenție pe Nati. Dragi licurici, mă bucur să fim din nou împreună și în această ocazie, iar pentru astăzi o să facem cunoștință împreună cu o familie în care sunt 3 licurici. O familie fericită, de la care cred că putem să învățăm câteva lucruri interesante. Vă invit să facem cunoștință acum cu această familie. O să facem prezentarea fiecăruia din familie. Această familie locuiește aici într-o casă. Da? O putem vedea. E aici înaintea voastră. Și, după cum observați, e o casă foarte frumoasă. Are geam, are ușă, iar înăuntru trăiește această familie. Pentru început, o să deschidem încet ușa, așa, și facem cunoștință cu cel mai mare din această familie. E vorba de tatăl familiei. Apoi vă invit să facem cunoștință cu mama din această familie, așa. Iar acești părinți, soț-soție, au împreună 3 licurici. Haideți să-i vedem pe rând. Unul, 2 și al 3-lea dintre licurici. O familie fericită, o familie frumoasă. Avem înaintea noastră, de la care aș vrea să învățăm câteva lucruri interesante. Vă invit, dragi copii, pentru început să facem cunoștință cu cea de-a 5-a poruncă pe care o găsim în Scriptură. În Exod, la capitolul 20, găsim porunca a 5-a care spune: cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, ca să ți se lungească zilele în țara pe care ți-o va da Domnul Dumnezeul tău. O să vă invit, dragi licurici, să învățați această poruncă pe de rost, însă nu e suficient doar să o învățați, ci va fi necesar să o și respectați în viața voastră. E foarte important ca să căutați să onorați familia din care faceți parte. Într-o familie sunt reguli esențiale legate de
anumite lucruri din casă legate de planificarea timpului, de joacă, de muncă, de obiceiuri, iar părinții, tata și cu mama, împreună sunt responsabili de bunul mers al căminului. Și, bineînțeles, fiecare copil trebuie să aibă un rol important în familia lui. Sunt foarte importante cuvintele pe care copiii le spun, cuvinte care îi pot onora pe părinții lor sau cuvinte care pot să-i dezonoreze. Iar un alt aspect pe care aș vrea să îl înțelegem în această ocazie e faptul că fiecare membru al familiei trebuie să aibă anumite responsabilități pentru ca într-o familie să meargă lucrurile bine. Haideți să vedem cu ce se ocupă tata într-o familie. Da? Îl vedeți? E tatăl familiei și ce rol are? Ia gândiți-vă, ce rol are tata într-o familie? Tata muncește, tata se ocupă de anumite lucruri așa pentru bărbați, face reparații prin casă, repară priza, schimbă becul, e atent să funcționeze căldura și multe altele. Ce face mama? Mama face de mâncare, mama se ocupă cu spălarea vaselor, mama se ocupă cu curățenia din casă și cu multe alte lucruri necesare. Dar ce fac copiii? Voi faceți ceva în casele voastre? Ajutați pe părinții voștri? Haideți să vedem ce fac acești licurici pe care îi avem aici. Cel mai mic dintre licurici este aici, iar cel mai mare este aici. Haideți să vedem ce face acest licuric, care are în jur de 10 ani, în casa în care locuiește. Acest licuric, pe care îl vedeți înaintea voastră, face o grămadă de lucruri necesare pentru bunul mers al familiei lui. El ajunge să curețe baia, să aspire covoarele, curăță blatul de la bucătărie, face curat în bucătărie, pregătește o masă simplă, aduce în casă scrisorile și face reparații simple prin casă sau la obiecte de îmbrăcăminte, știe să coase un nastur, mătură garajul și multe alte lucruri interesante. Un licuric de 10 ani. Și aș vrea să vă gândiți, până când îl cunoaștem pe următorul, ce puteți să faceți voi pentru familia voastră. Aici avem pe următorul licuric, e cel de vârstă mijlocie, care are 8 ani și ceva, aproape 9, iar acesta face următoarele. Da, îl punem aici să-l vedeți mai bine. El încarcă mașina de spălat vase, schimbă becuri, spală rufele, împăturește sau pune hainele pe umeraș atunci când sunt curate, șterge mobilierul de praf, stropește curtea, pune cumpărăturile la locul lor, bate ouă, face prăjituri, plimbă câinele familiei și atunci când e nevoie șterge masa. Pentru că l-ați cunoscut și pe acest licuric de 8 ani, aproape 9, vă invit ca să-l cunoaștem pe cel mai mic membru al familiei, care are 6 ani și ceva, aproape 7, e mezinul familiei, dar și el are anumite roluri importante. Își respectă părinții, îi ascultă și caută să ajute familia. El adună gunoiul, împăturește prosoape, golește vasele din mașina de spălat vase, împachetează șosetele curate, scoate buruienile din grădină, adună frunzele cu grebla, curăță de coajă cartofii sau morcovii, face salată și pune rola de hârtie igienică la toaletă. Dar pe lângă astea
mai găsește și alte lucruri pe care poate să le facă pentru bunul mers al familiei. Vă invit, dragi copii, să discutați împreună cu părinții voștri și să încercați să vedeți ce puteți să faceți în casa voastră, astfel încât să-i puteți ajuta pe părinții voștri, pe frații voștri, iar în acest fel să puteți să fiți un sprijin pentru familie. Nu uitați, porunca a 5-a, să o învățați pe de rost și să căutați să o împliniți în viața voastră. Dumnezeu să fie cu voi cu fiecare. La revedere! La revedere! Atunci când vă gândiți la ziua mamei, vă vine în minte data de 8 martie. Însă, nu e chiar așa. 8 martie este de fapt Ziua Internațională a Femeii, adică a tuturor femeilor, și cele care sunt mămici și cele care încă nu sunt mămici. Ziua mamei este sărbătorită în țara noastră în fiecare an, în prima duminică din luna mai. Deci nu are o dată fixă și este urmată îndeaproape de Ziua Tatălui, bineînțeles. Anul acesta, Ziua Mamei cade duminica viitoare, adică în 2 mai. Și pentru că ne-am gândit că veți vrea să pregătiți ceva special pentru mămicile voastre săptămâna aceasta, Lori vă vine în ajutor. Bine v-am găsit, dragi licurici! Sper că sunteți bine, sănătoși și vă jucați cu familia. Astăzi vă propun să facem împreună o felicitare pentru Ziua Mamei, care va avea loc pe 2 mai. Pentru felicitare vom avea nevoie de o foarfecă, un pix, un creion cu radieră, o foaie simplă, mai micuță, îndoită în 2, vopsia acrilică sau tempera sau acoarele și o foaie cartonată, care va fi felicitarea noastră, pe care o vom îndoi în 2. Și de un șervețel umed pentru a șterge radiera. Eu am ales pentru această felicitare 3 culori, un roz, un portocaliu și un verde. Puteți alege ce culori doriți. O să le pun aici pe o placă, puțin din fiecare culoare. Așa. Bun. Cu foaia aceasta mai subțire vom desena o jumătate de inimă. Pe care o vom decupa. Așa. Și acum avem un șablon în formă de inimă. Luăm felicitarea noastră și vom pune șablonul peste ea. Vom lua radiera, creionul cu radieră. De preferabil, radiera ar fi să nu fie folosită. Eu am tăiat-o să fie dreaptă, a fost folosită. Dar ideea este să fie un cerc. Și vom lua acum din culori și vom face puncte în jurul șablonului. În ce ordine vreți a culorilor? Puteți fi foarte creativi. Întâi vom merge pe contur. S-a întunecat puțin afară, așa că am aprins lumina. Sper să vedeți. Așa. Dacă aveți posibilitatea să lipiți puțin șablonul, în caz că vă fuge de pe foaie, cu puțină bandă scoci, sau rugați pe cineva să vă ajute. Voi șterge acum această culoare
Și voi merge la următoarea culoare. Și facem aceleași puncte în altă ordine, cum doriți. Puteți să le suprapuneți. Și vom încerca să păstrăm aceeași formă ca și șablonul nostru. Vom merge cu ele în formă de inimă. Așa. Și acum ultima culoare. Cam așa. Puteți face cum doriți, să mai adăugați, să fie mai simplu, mai colorat, cum vreți voi. Acum îndepărtăm șablonul și avem o formă frumoasă de inimă în care vom scrie un mesaj pentru mama. După ce lăsăm să se usuce. După ce s-a uscat felicitarea, vom scrie în interiorul inimioarei mesajul pentru mama. Eu voi scrie la mulți ani, mama. Iar în interior puteți să scrieți mesajul vostru pentru mama. Sper să vă placă această felicitare, să o faceți și să o dăruiți cu drag mamei voastre. Imnul 72 de la Explo, Tainic coboară, este un imn potrivit pentru a începe sabatul împreună. Haideți să-l cântăm și vă invităm ca de fiecare dată când veți face altarul de seară să-l cântați împreună cu familia voastră. Tainic coboară în suflet, doar pensel altor ceresc, să fiu cu Domnul în paradis, așa cum El a promis. Să fiu cu Domnul în paradis, așa cum El a promis. Stele pe muntă mă strigă, glasuri de îngeri șoptesc. Vino acasă, copil privat, te așteaptă cerul cu drag. Vino acasă, copil privat, te așteaptă cerul cu drag. Ruga-mi și în suflet, dulce-mi păcare primesc. Mă simt acasă deja sosit la Tatăl meu cel iubit. Mă simt acasă deja sosit la Tatăl meu cel iubit. Am auzit ceva. Acum că Nelu Mielu a plecat, Adi are un nou colaborator. Sunteți curioși să știți despre cine este vorba? Și eu! Salutare, dragi licurici! Mă bucur să ne revedem! Mare bucurie mare! Nelu Mielu a ajuns cu bine
și vă transmite salutări tocmai de pe dealurile de la Nădăj, unde se relaxează alături de părinții săi. Dar până când vom ajunge să-l vedem din nou, noi ne vom continua emisiunile alături de alți invitați. Se povestește că în Franța secolului al XVIII-lea, regele Ludovic al XIV-lea obișnuia să invite o mulțime de oameni la petrecerile și sărbătorile pe care le ținea la palatul său. Devenise însă din calea afară de deranjat de faptul că invitații călcau în picioare pajiștile și peluzele, strivind iarba și rupând florile. Astfel că într-o zi, înainte de a mai face invitații, a chemat în grabă pe grădinarul său și s-au sfătuit, au discutat, iar în cele din urmă au hotărât să pună în diferite locuri mici însemne pe care să fie scris tot felul de avertizări. Vă rugăm, nu călcați florile, stați pe cărare, atenție la trandafiri. Aceste însemne aveau darul de a îndruma pe oaspeți, arătându-le unde le era interzis să pășească și unde nu. În limba franceză, respectivele însemne purtau numele de etiquette, adică etichetă. Cu timpul, cuvântul a ajuns să denumească regulile de bază pe care trebuie să le respectăm atunci când ne aflăm în situații noi și deosebite. Astăzi, eticheta denumește orice lucru care ne ajută să trăim alături de cei pe care îi întâlnim și cu care intrăm în contact zi de zi. Așadar, în următoarele ocazii, vom învăța cu câte ceva despre bunele maniere. Pentru aceasta, îi invit alături de noi pe vestitul, inegalabilul, maestru ale etichetei manierelor, Coco de Etiquette. Iar alături de el va fi tânărul, dar și talentatul, prietenul nostru, Andrei. Bonjour! Bună ziua! Ciao! Bine v-am găsit! Wow! Suntem onorați! Monsieur Coco! Vai, de când vă aștept! Ce să zic? Știu că vă plimbați foarte mult. Cum a fost zborul? Cu siguranță știți o mulțime de limbi străine. Știți cumva și românește? Că eu știu. Vă este foame? Am pregătit ceva, dacă vreți. Mă duc să vă aduc un pahar cu apă. Dragilor, bonjour! Merci beaucoup pour invitation. Vă mulțumesc pentru invitație. Mă bucur de faptul că pot împărtăși cu voi din modestele mele experiențe și cunoștințe. Pentru început, doresc să vă vorbesc despre vorbire. Oi! Știți proverbul, vorba dulce, mult aduce. Uei, asta nu știam. Sau... Da, eu știu pe ăla. Vorbă lungă, sărăcia omului. Una din regulile de politețe este aceea de a nu întrerupe pe cineva care este angajat într-o altă conversație, iar o alta este aceea de a nu bombarda cu întrebări pe cel din fața ta, fără a aștepta un răspuns. Wow. Deci, cum spuneam, vorba dulce, adică acea vorbă îndulcită, caldă, plăcută urechilor, care ne atinge inima și ne face să ne simțim bine, aceasta este vorba care ne va aduce respect și prieteni de calitate. Ei! Ce spune și papagalul ăsta? Ups, sper că asta nu s-a înregistrat. Oh. Se pare că există cineva care este un pic invidios pe mine. Te să nu, coadă albastră. Tonul vocii ne arată starea interlocutorului nostru, adică a aceluia cu care stăm de vorbă. Cum să procedeți cu cineva care strigă la mine și este gata de ceartă? Hai, spune odată,
Ce te arăți că tu le știi pe toate? Da, pe toate le știi. În primul rând, cobori tonul vocii. În felul acesta, celălalt va fi nevoit să reducă volumul pentru a înțelege ceea ce vrei să spui. Apoi, folosind cuvinte frumoase, caută să explici pe un ton calm felul în care vezi tu lucrurile. Crede-mă, te rog, mai am multe de învățat. Mă străduiesc, dar am și eu slăbiciunile mele. Da, te înțeleg. Iartă-mă, te-am judecat greșit. Este foarte frumos din partea ta că mi-ai cerut iertare. Apreciez foarte mult gestul tău. Mulțumesc pentru ceea ce am învățat astăzi de la tine. Un plaisir. Cu plăcere. Vrei să mă ajuți puțin pentru a da un exemplu? Cu drag. Înveți repede. Mulțumesc. Deci, să zicem că suntem vecini și ne întâlnim pe stradă. Cum ne vom saluta? Când? Bună ziua! Foarte bine, très bien. Și mai adaugi ceva. Ce? Un zâmbet și o întrebare. M-am prins. Hai să o luăm. Bună, ce mai faci? Bien. Mulțumesc. Dar tu? Și eu bine. Mă duc să-mi cumpăr ceva. Bravo! Văd că ai înțeles. În felul acesta, discuția va putea continua. Începe să-mi placă. Mai facem un exemplu? Da, sigur. Să presupunem că te întâlnești cu câțiva prieteni care stau la un picnic în natură. Înainte lor sunt tot felul de bunătăți, iar ție îți este foame. Cum procedezi? Simplu. Întind mâna și iau ce-mi place. Doar sunt prietenii mei. Nu cred că este cea mai bună variantă. Atunci cer. Dă-mi și mie o ceva. Te apropii, dar mai trebuie ajustată un pic vorba ta. Aș putea oare să... Așa, da, este întotdeauna mai frumos să întrebi decât să ceri. Îmi îngădui, îmi permit să servesc un măr din coșul tău? Wow! Așa deci. Acum îmi dau seama. Vorba dulce. Mult aduce. Wow! Vreau să-ți spun și să vă spun acum cele mai importante lucruri din arta conversației, de care trebuie să țineți seama. Da. Arată interes, pune întrebări, fă comentarii, ascultă cu atenție, privește în ochi persoana cu care vorbești, fii atent la ce spune, nu întrerupe, vorbește clar pe un ton viu atunci când îți vine rândul, sfârșește conversația într-un mod plăcut și nu uita să zâmbești. Wow! Am învățat ceva astăzi. Mulțumesc, Mesir Coco, pentru lecțiile prețioase. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Până data viitoare, vă spun la revedere. Au revoir, mes enfants. La revedere, copii. La revedere! La revedere! Mulțumim lui Mesir Coco și lui Andrei pentru prezența în emisiune și bineînțeles vouă, dragi licurici, că ne-ați urmărit. Să nu uităm ce am învățat astăzi. Să ne alegem cu grijă cuvintele pe care le rostim, pentru că ele vor avea efect în viața noastră și a celor de lângă noi.
Biblia ne învață că un cuvânt spus la vreme potrivită este ca niște mere de aur într-un coșuleț de argint. Până data viitoare, la revedere! Știu sigur că vă bucurați de fiecare dată când o vedeți pe Mihaela. E o plăcere să o asculți și e mereu înconjurată de multe animăluțe frumoase. Astăzi a pregătit o poveste pentru noi. Haideți să o ascultăm! Dragi licurici, găina domestică este cea mai răspândită dintre păsările de curte, deoarece ea se adaptează cu ușurință la diverse condiții de mediu. În lume sunt peste 200 de specii, în funcție de formă, mărime sau culoare. Găinile nu văd noaptea, ele sunt păsări exclusiv diurne. Găina este o pasăre omnivoră care se hrănește cu semințe, ierburi, frunze și insecte. Neavând dinți, ea înghite întreaga hrană pe care o mărunțește apoi cu pipota, un organ cu musculatură puternică. Găina depune ouă pe parcursul anului, le clocește 21 de zile, după care ies puii. Aceștia ajung la maturitate între 5 și 9 luni în funcție de specie. O găină trăiește maxim 12 ani, durata medie de viață. Ai văzut că uneori găinile comunică când clocesc sau când îngrijesc puii, iar cocoșul își arată demnitatea prin poziția corpului, prin coloritul penelor și chiar prin cântec. Aș vrea să vă spun povestea unui cocoș care la un moment dat a sărit gardul curții în care trăia și, hoinărind departe de o gradă, a ajuns în pădurea învecinată. Hei, încotro te duci?" i-a zis o vulpe care i-a ieșit la un moment dat în cale. M-am rătăcit și nu mai știu drumul înspre casă." Poate ești obosit," i-a zis vulpea. Vino să te odihnești puțin." Încerca să le ademenească și s-a prefăcut și ea foarte obosită, încercând să-l aducă mai aproape pe cocoș. Dar acesta nu avea chef de dormit. El voia să cânte și să țope. Poate dacă îmi cânți ceva, voi adormi și atunci voi sta lângă tine," i-a spus cocoșul. Și atunci vulpea s-a chinuit să cânte singurul cântec pe care îl știa. Și cocoșul a simțit nevoia să se țină de cuvânt și s-a așezat liniștit lângă vulpe. Dar aceasta, haț, i-a sărit în gât și a încercat să-l mănânce. Cocoșul nu și-a pierdut nădejdea și mai mult mort decât viu i-a zis: mai cântă-mi odată cântecul acela, mi-a plăcut atât de mult, tu ai o voce deosebit de frumoasă, mult mai frumoasă decât a mea. Și vulpea, măgulită de aceste vorbe, gândind că la reputația ei deșireată se va adăuga și aceea de cântăreață, a început să cânte din nou, a și închis ochii, deosebit de încântată de cât de bine se descurca. Și în momentul respectiv, cocoșul a fugit de lângă vulpe. Desmeticindu-se la un moment dat, vulpea a zis: ce mi-ardea mie de cântec când eu nu mai puteam de foame? Cam atât îmi ardea și mie de somn când eu voiam să cânt, a spus cocoșul de la depărtare. Sper că v-a plăcut această întâmplare, dragi copii. Ne vedem data viitoare! Asta a fost tot pentru azi. Sperăm că v-a plăcut. Nu uitați că așteptăm părerile voastre pe paginile de Facebook deja cunoscute. Și tot acolo așteptăm să postați imagini sau filmulețe cu voi, făcând provocările care au fost lansate în această oră Licu Online. Acum urmează să vă spunem care este versetul de memorat pentru această săptămână, așa că fiți foarte atenți. Cineva foarte drag nouă, pe care s-ar putea să o mai fi văzut pe la Nădăș, ne va spune versetul. Textul din această săptămână se găsește în Proverbe 22:1. Un nume bun este mai de dorit decât o bogăție mare și a fi iubit prețuiește mai mult decât argintul și aurul. Mulțumim, Loredana! Dragi licurici, nu uitați, învățați acest verset pe de rost și puneți filmarea cu voi, spunându-l frumos pe pagina de Facebook Licu Banat. De-abia așteptăm să vă dăm like! Până săptămâna viitoare, aveți grijă de voi! Să aveți o săptămână frumoasă alături de cei dragi și nu uitați! Pentru Isus, pa, pa!